Bună dimineața, dragi prieteni! M-am gândit de ieri până azi că dacă ieri a fost gândul de sâmbătă și am văzut că prezintă interes nu doar pentru mine, ce mi-am zis? Să facem și un gând pentru duminică și poate le vom numi tot provizoriu, cum spuneam și ieri, gânduri de weekend. Acum am simțit nevoia să vă împărtășesc câteva gânduri despre performanță. Am scris imediat după marea victorie a sportivului nostru David Popovici, am scris despre performanță și cât de greu este să obții, să înveți să faci performanță. Dar noi avem nevoie de performanță, avem nevoie de modele, de exemple, avem nevoie să intrăm în sfârșit în secolul 21, după 24 de ani în care nu am reușit să simțim acea emulație, acel salt calitativ al tuturor rasei umane. Poate că pentru noi aici a venit timpul să simțim această evoluție, să depășim tensiunile, neînțelegerile. Cred că toată lumea, vorbesc acum la nivelul întregii planete, simte această nevoie să depășească tensiunile, conflictele, războaiele, escaladarea lor și să mergem mai departe. Nu să ne grăbim spre prăbușirea în neant a unei societăți care încă n-a ajuns poate la maximum capacității și valorii pe care o poate avea. Pentru mine este importantă munca, atitudinea, performanța. Asta ne dorim să vedem în jur. Poate nu toată lumea știe, dar cu siguranță de asta avem nevoie. Asta vrem să vedem. Succesul dăruit nouă de David Popovici, pentru că este dăruit de el către noi toți, ar trebui să ne conștientizeze. Spun noi, deși e vorba despre cei care nu fac pentru societate și pentru oameni ceea ce sunt chemați să facă. Oamenii politici, conducătorii care au creat o clasă politică a ei pentru ea și au uitat și uită mereu de fiecare dată, imediat după ce ne cer votul, uită că cetățenii ăștia votează și că votează în urma unor promisiuni. De cele mai multe ori și mereu neonorate. Eu acum am intrat pentru un elogiu adus acestui tânăr și totuși atât de înțelept sportiv, David Popovici. El nu a amețit nicio clipă văzând medalia de aur și nu a uitat să spună ceea ce a fost nevoie să spună. De ce este nevoie în sportul pe care îl practică? De ce este nevoie pentru tineri, pentru copii? A vorbit pentru toți sportivii. El n-a uitat să facă asta. E nevoie de performanță. Avem nevoie de performanță ca să ne ridicăm. Eu am găsit, mi-a ieșit în cale, pe pagina unui om pe care îl respect foarte mult și de la care am avut mult de învățat. A fost trainerul meu, deși cu mult mai tânăr decât mine, am avut mult de învățat de la Cătălin Chirilescu și este motivul pentru care ceea ce voi citi acum este de pe pagina lui scris de el. Și așa cum vă spuneam și ieri la gândul de sâmbătă, eu preiau acele lucruri, acele gânduri cu care simt că mă pot identifica. În primul rând pe ele, pentru că altfel am propriile mele idei și nu trebuie neapărat să caut în altă parte, dar atunci când preiau, o fac cu tot sufletul. Mulțumesc, Cătălin Chirilescu. Și acum dați-mi voie să citesc ce este pe pagina lui. Probabil că David Popovici o să fie iubitor și respectos cu ea. Nu o să fie agresiv și nici nu-și va lovi soția, pentru că a învățat să-și gestioneze corect furia, să-și trăiască sănătos tristețea ori bucuria. Probabil că David Popovici o să știe să facă curat în casă, pentru că a învățat înainte de toate să-și facă curat în cea mai dificil de gestionat casă, propria minte. Probabil că David Popovici o să știe să-și facă mâncare singur, pentru că a învățat că fără hrană calitativă și atent preparată, nu poți avea energie să câștigi atâtea medalii. Probabil că David Popovici o să-și gestioneze bine timpul, pentru că vorba aceea, o sutime de secunde. Probabil că David Popovici își va seta obiective, își va stabili obiceiuri productive și nu își va plânge în pumn pentru că societatea românească, chiar dacă societatea românească, de ce? Pentru că a ieșit din pup de pe la 5 dimineață, zi de zi, aproape zi de zi.
Probabil că David Popovici o să știe să-și gestioneze volumul de muncă la serviciu pentru că a auzit de mezocicluri, microcicluri de antrenament, perioade precompetiționale, competiționale, de refacere, simplu spus, și-a dat seama în atâția ani că fără pauză de odihnă atent calculată nu poți să dai randament pe termen lung. Probabil că David Popovici o să știe să gestioneze stresul, pentru că s-a uitat la celelalte culoare și a văzut în fața lui ba un francez, ba un german, ba un american și nu numai, că n-a clacat sau intrat în burnout, ci a acceptat situația așa cum era și a mers pe drumul lui mai departe cu determinare și încredere. Probabil că David Popovici va avea prieteni de încredere, pentru că a învățat să primească și înfrângerea și să o transforme în victorie atât pentru el cât și pentru interlocutorii lui. Și știe că, în afara concursului, oameni suntem. Probabil că David Popovici o să știe să lucreze în echipă, pentru că antrenor, psiholog, nutriționist, preparator fizic, sparring partner și mulți alții pe care îmi cer scuze că nu i-am menționat aici. Probabil că David Popovici o să știe să-și respecte nevoile și să spună nu elegant și cu asertivitate în relațiile sociale viitoare, pentru că știa că bucuria adusă românilor în urma unor medalii e mai mare decât a fi portdrapel în deschidere sau a sta în satul olimpic. Probabil că David Popovici o să știe să-și administreze banii, pentru că a plecat de la zero și pentru că a învățat că ei sunt o consecință a valorii pe care o oferi prin muncă. Mai mult ca sigur că David Popovici o să știe să facă mult mai multe, nemenționate aici. Vom înțelege oare cândva că sportul este secundar despre medalia de aur, despre argint sau despre bronz? Sportul nu este un hit care după sezonul estival se stinge sau un film artistic care creează valuri 2 luni și gata. De asta avem nevoie de bazine, de asta avem nevoie de centre de pregătire, de asta avem nevoie de condiții și infrastructură. Sportul este în primul rând despre performanța de a face pace cu viața, nărăvașă deseori. Și nu i-am bătut pe englezi, americani sau australieni. David Popovici și echipa lui i-a bătut. Noi am primit de la ei un cadou pe care suntem privilegiați să-l primim. Și privim. Bravo, David Popovici și echipa lui. Dați-mi voie să mulțumesc încă o dată. Este vorba de Cătălin Chirilescu, trainerul meu, formatorul meu. Toate cele bune și o duminică minunată.